La 10:30 în plenul Senatului, după cum se vede la ora asta, mieză destul de gol, mă rog, nu că ar fi fost plin odată dacă ar fi fost un plen normal al Senatului, dar se împlinesc 150 de ani de atestare documentară și de la înființarea Senatului în România ca și corp ponderator între deciziile guvernului și cele ale adunării deputaților și apoi ale Camerei Deputaților. Marele absent însă va fi președintele Traian Băsescu, care în mod intenționat nu a fost invitat. Răspunsul șefului Senatului actual, Călin Popescu-Tăricianu, a fost că nu se cuvine să chem la o astfel de aniversare, să îți ureze la mulți ani un om care în ultimii ani a militat constant pentru desființarea Senatului. Ori astăzi aici se sărbătoresc 150 de ani de Senat în România. Se poate vedea, va fi o... Nu se poate vedea. Încercăm să vedem în momentele care urmează. Ba da, îl vedem acum pe Iosif, te rog. Așa. Sunt niște cărți scoase cu această ocazie, destul de interesante despre istoria Senatului. Prin urmare, o sărbătoare în toată regula aici. Vă spuneam, începe la ora 10:30 și se încheie la ora 13:30. Iosif Bublă, mulțumesc.